O viață avem, români, și o cinste. Deșteptați-vă, că am dormit destul. 26 iunie a fost proclamată zi a drapelului național al României în mai 1998. Istoria tricolorului, un simbol mai vechi decât Marea Unire, începe în 1848. În forma pe care o are și astăzi, drapelul a fost adoptat în 1867, în timpul domniei lui Carol I. Poate fi văzut în picturile de pe pânza steagului purtat în timpul răscoalei lui Tudor Vladimirescu, în cadrul căreia li se atribuie pentru prima oară semnificația Libertate, albastrul cerului, Dreptate, galbenul ogoarelor, Frăție, roșul sângelui. Îi însoțește și pe ostașii care aduc independența României în 1877. Spre el vor privi cu speranță românii în lupta pentru unitate, încununată la 1918. Cu el în suflet s-au jertfit și alți eroi ai neamului pentru neatârnarea și liniștea țării noastre. Primul decret pentru a prezenta tricolorul ca steag național datează de la 14 iunie 1848. Steagul revoluționarilor de atunci avea aceleași culori ca astăzi, dar așezate orizontal. În 1948, comuniștii au interzis însemnele regatului și au așezat pe steag noua stemă a Republicii. Românii vor decupa stema cu elemente sovietice de pe steag în decembrie 1989. Își recuperau astfel drapelul după mai bine de 40 de ani în care nu le mai aparținuse. Pe fondurile muzicale pe care le auziți, el este cel care a învelit națiunea română cu identitatea sa. Sub el s-au jertfit cei care au dat sens și nume neamului nostru și, după cum vedeți, prin ceea ce am gândit acum vreo 15 ani în urmă, pentru că sunt fondatorul acestei piețe a tricolorului și a întregului ceremonial național, aducem în memoria românilor propria lor identitate. Chiar dacă viața în România anului 2014 nu este tocmai roz pentru mulți români, ei nu au uitat să își cinstească istoria și simbolurile sale. Ba mai mult, i-au îndemnat și pe cei mici să o facă. Ce culoare asta? Albastru. Și apoi galben. Și roz. Am venit cu fetița ca să poată să vadă și ea care sunt culorile steagului, să le învețe și de mică să știe care sunt evenimentele importante din viața poporului nostru, sărbătorind astăzi ziua tricolorului. Pe oricine participă la un astfel de eveniment nu poate să le încerce decât un sentiment de mândrie patriotică, de mândrie națională. Vibrează sufletul cel mai dur în astfel de ocazii. E înălțător. Pe ai tăi copii lăsăm alinații cu acest cânt, povestindu-le cu fală al eroilor avânt. Dezveliți tot adevărul și le spuneți tuturor cu murire frații noștri pentru neam și țara lor. Drapelul național este simbol al luptei poporului român pentru libertate, care ne amintește datoria care ne revine pentru a apăra unitatea, securitatea și independența României, spune președintele Traian Băsescu, în timp ce pentru premierul Victor Ponta, tricolorul este simbolul care ne unește în mândria de a fi români și ne reprezintă țara în lume.